Colegul meu poate nu știu. O singură lucrare, cred că nu trebuia trecut aici. Pentru că noi am aprobat în Consiliul Local. Uitați ce scrie. Realizat garci nuclid din prefabricate din beton de latură paralelă cu șoseaua. Montat, atât. Da? Domnul, nu. Noi am aprobat în Consiliul Local. Puteți să căutați procesul verbal. Chiar eu am întrebat dacă costurile acelea de 800 de milioane pe care le-am văzut, inclusiv montajul. S-a spus aici că inclusiv montajul. Ba da, domnul. 270 de milioane a costat gardul. Domnul, inclusiv montajul. Montajul s-a făcut cu oamenii de la DSUP, cu betonul de la DSUP. Montajul era 120. Domnul director, vă lăsați să vorbesc și răspundeți. Eu spun ce a aprobat Consiliul Local și luăm procesul verbal. Tot a spus de față. Că nu știați lungimea la gard. Am aprobat o sumă, domnul Chiriță chiar a insistat să descrie suma, că nu s-a specificat înălțime din ce e făcut de altceva. Dar eu am întrebat, cuprinde și montaj, inclusiv montajul gardului. Și la gard s-a folosit beton din banii primării și oamenii primării. Bă, mie nu treceați aici, nu era nicio problemă. Și așa, adică una aprobă Consiliul și alta face executivul. Asta... Dar ți-am înțeles acum că a costat mai puțin. Domnul primar. Ce puțin are? Ce puțin are? 272 de am aprobat o lungime aici cu 800 de milioane. N-am aprobat montajul la gard, domnul director. E vreo ilegalitate că s-a făcut cu 270 de milioane și că foarte... Păi nu s-a făcut lungimea de 800 de metri, domnul. Să vă spun ceva... Ce lungime s-a făcut? Și noi când am aprobat în Consiliu? Când s-a început construcția gardului cu forțe proprii, 800 inclusiv montajul la firmă. A fost sesizată inspecția în construcții de către știe cine. Am avut inspecția în construcții, am avut reclamații, că noi cine știe ce afaceri facem. Nu a reclamat nimeni de Nu, decât dumneata direct. Eu? Da, direct și am mai făcut și alte probleme. Este posibil așa ceva în Consiliu, să-ți aducă inspecția în construcții, că faci de fapt un gard pe care tot Consiliul a fost de acord până la urmă. Că a fost o sumă, că a fost alta, că s-a făcut o laturi, că s-a hotărât altceva, că s-a intervenit prin forțe proprii, că suntem sărași, vai de capul nostru și face și noi lucrurile ca să le stea. Ca să știți și dumneavoastră, inspecția în construcții a fost sesizată de către domnul consilier Vasile, care a venit aici la fața locului. Am avut probleme. Vedeți ce afirmații faceți, vă rog frumos să vă abțineți. Aveți dovada că am sesizat eu? Am, domnule, dovada. Da, da, eu am curajul să vin, vedeți ce treabă. Vedeți ce treabă, n-am sesizat la nimeni nimic. N-am sesizat la nimeni nimic. Au știut să o spun. Asta ca să știți cu cine avem de-a fac de lucru. Da, așa, am sesizat eu. Eu fac o propunere. Ca toate lucrările primăriei să le dăm unei firme bine cunoscute. Degeaba faceți că firma aia are lucrări de nu face față și nu le are la stat sau private. La private, întrebați. În sfârșit, după 18 ani. Nu după 18, eu am lucrat mereu la privat. Asta nu știți dumneavoastră. Dar nu am obligat dumneavoastră. Adică să faceți degeaba, să nu-i plătiți. Domnul Vasile, mai aveți? Domnul Vasile, mai aveți ceva? Nu mai am. Răspundeți, vă rog frumos. Ce privește cu întrebarea domnului Coun privind la mașini cumpărate de la poștă, nu s-a luat nicio măsură pe ele deocamdată, s-au cumpărat pe alt mandat, acum pe viceprimar numai meu, iar eu dacă sunt acolo, pot să vă spun, Domnule, am dat un procentaj, domnule, odată să ascult. iar eu pot să vă spun că la ora actuală nu avem banii necesari pentru a moderniza acele mașini. Când vom avea banii necesari pentru modernizarea acelor mașini, o le vom face. Câți bani trebuie? Ați putea să ne spuneți că sunteți inginer? Nu. Eu n-am venit să știu așa. Deci nu spui că nu am bani, că nu știi cât costă. În orice caz, o sumă considerabilă, deoarece după aceea știți bine că trebuie și omologate. Orice modificare la o mașină trebuie omologată prin el. Cristi, ce deștept erai dacă te opuneai atunci. Dar de unde știi că nu m-am opus? Păi, dar n-ai fost în Consiliu, ce n-a fost în Consiliu? Dar ia cititează, vezi că m-am opus. Te-ai opus? Te-ai opus? Scuză. Dacă te-ai opus, da caut. Accept. Vă spun. Da, domnul Jură. Eu aș vrea să ridic o problemă în legătură cu lichidarea de bani. Pentru că tot timpul s-a spus că noi nu venim în Consiliu, nu hotărârile capul nostru, de mai departe. După cum bine știți, am luat Tegeconul cu șata, cine a fost la noi sâmbătă a observat că a fost echipa, de fapt sunt jucătorii Calafatului, este echipa orașului, cred eu și după actul, după toate documentele care s-au făcut până la ora asta. Sunt probleme în legătură cu banii.
O echipă, dacă e luată, trebuie și finanțată. Dacă nu finanțăm, nu putem să jucăm. Nu putem să aducem jucători, să nu avem unde să-i ținem, să nu avem să dea să mănânce, să nu avem multe lucruri. Păcat, pentru că s-a creat o echipă la Calaca. Și eu spun că au fost destui oameni la meci care sunt împătimiți. Ne certăm pe aici, în Consiliu, de una de alta, dar am văzut că mai sunt și microbi. Sunt probleme atât cu cazarea, pentru că nu avem unde să-i ducem. Văzuta din parc nu este dată echipei de fotbal. Acolo mai vin și alte persoane. Nu știu cine sunt respectivele persoane. Jucătorii... o hotărâre sau ceva către fotbal, dar de ce n-ați spus toate problemele astea când ați luat echipa de fotbal? Tot ce spui acum. De ce nu ați venit concret cu toate problemele astea, că vă spun sub cuvânt de onoare că personal, ca primar, nu eram de acord cu dumneavoastră să mergeți înainte de aceștia. Cu toate că v-am ajutat în mod de mult. Și cred că nu o recunoașteți, nu? Văd acum că veniți și dați-mi primar, nu? Că nu vă dă căsuța din pat. Căsuța din pat este pusă pentru delegați care vin aici, fie de la Curte de Conturi, fie de la alte instituții foarte importante, pentru că noi nu mai dăm bani, n-am niciodată niște fonduri separate, prin care eu să vin să mă duc repede la hotel și să cumpăr camera la hotel. Tot ce s-a fost, dacă nu știați, a fost bine verificat de Curtea de Conturi și de absolut toate instituțiile de control care au venit și am dat cu subsemnatul că n-aveam voie să facem foarte, foarte multe lucruri de genul ăsta de protocol. Dacă nu știați, chiar protocolul, cafeaua, sucurile și toate celelalte, personal eu și cu domnul șef de buget le-am dat din buzunar. Le-am plătit, le-am achitat. Asta pentru faptul că vin oameni din altă parte și trebuie să avem și bun simț. Acel bun simț costă. Deci eu vă răspund direct, pentru că căsuța nu este a fotbalului. Rețineți. Ceea ce am făcut eu, am plecat capul ca lucrurile să meargă mai din toate punctele de vedere. Deci, atenție, sunt niște bani băgați, trebuie respectate toate, trebuie păstrate toate, așa cum, bineînțeles, le-am primit, ba chiar mai bine să le dăm înapoi. Am înțeles, dar eu am mai fost folosit de către echipa de fotbal. Deci credeți-mă, sunt costuri pe care, da, poate toți trebuie să ne mobilizăm, am făcut pasul împreună, trebuie să vedem ce avem de făcut. Dar nu trăgeți doar într-o parte. Vă rog mult. Nu tragem într-o parte, dar nu trebuie să fim luați la mișto cei care suntem puși acolo, că nu suntem de mai mulți, să aducem jucători, să vorbim și apoi să rămânem cu ei, să-i luăm să doarmă acasă. Eu am spus-o de la prima dată că eu nu cunoșteam foarte bine fenomenul și am spus de prima dată că mă debarasă de lucrurile astea, doar din punct de vedere ca primar vă ajut. Nu cred că am vorbit altceva. Atât pot să fac. Eu ca primar am vorbit. Eu am o propunere. E că nu în liceul independent dacă se prinde stadion. Nu este mobilă, nu mai este. Dar ne putem ocupa să amenajăm acolo, să facem camere. Plus, Georgica a ridicat niște probleme adevărate. Domnul primar a avut dreptate. Avem căsuța cealaltă care putem să o amenajăm. Georgica, trebuie să găsim în cursul săptămânii ăstia, dacă nu săptămâna viitoare, să găsim o soluție. Avem oameni suficienți ca să amenajăm o cameră, două camere. Și nu cred eu că există nici atâta strictețe la cheltuirea banilor, să luăm o mobilă modestă, cu un dulap, cu dormeză, cu nu știu ce acolo. Deci există posibilitatea și nu sunt convins că vom găsi probleme. Căsuța presei. Da. Vă dau la dispoziție. Și cred că și noastră sunteți de acord. Da? Trebuie să găsim o soluție. Să termine rău. mai este o problemă sâmbătă la de meci. Marem pentru arbitru. De unde îl punem? Punem noi din buzunar de la meci? Noi cei care suntem acolo? Acum, domnul Iertați-mă, vreau să intervin și eu, pentru că dumneavoastră puneți niște întrebări și probabil așteptați răspunsul imediat. Dați voi. Aveți un președinte de club sau de asociație care normal trebuia să vină aici să vă susțină.